vreau să fac, o să gustăm dulciul înainte de la mătușa mea și o să vă și arătăm normal. Bun, haideți să gustăm un gust repede. Bun, avem niște geleuri foarte drăgălașe. Sper că voi nimeri ceva bun. Habar n-am ce este asta, dar hai să vedem. Zice că este, nu știu, habar n-am. E bun. Nu, dar nu este chiar așa bun pe placul meu. Avem o gummiță care este roz. Haideți să gustăm. Nu am refuzat și nu voi refuza niciodată invitații la consultări dacă ea se încadrează în prevederile constituționale. Este 10. Da. Și apoi avem încă o gummiță care nu știu cum este roz și de mare. Nu aveam pe ce bază să putem aceste discuții sau să mergem la aceste consultări. S-a dovedit că ele, de fapt, nu au dus la niciun rezultat. Preparați mele. Dar păcat că nu pe să arunc. Păcat. Avem niște... Îi dau una nouă. Aprinde becul. Că nu este chiar așa bună. Apoi avem chiar și o acadea. Nouă. De gust, arată de gust. Abar n-am ce este. Rola belga. Hai să o vedem. Să vedem. Ce mâncam pâlbăi în ultima vreme, pentru că mă și doare gâtul și am... Drăguț! Drăguț! Mai dăm ce găsești, dar nu ciocolata. Foarte bun. Ador acest dulciu, da! Apoi avem iarăși o rolă, dar este, cred că roz, habar n-am. Nici nu știu, dar este bună. Sper că asta este mai bună decât cealaltă. Da, apropo de cealaltă îi dau 10, este roz, este de căpșun, îmi pare. Asta era foarte. Da, nouă. Și mai avem niște geleuri așa. Nu știu cum se vede. Haideți să vedem că le ucid pe toate de aici. Da, că mă enervează. Scuzați, așa arată una. Este foarte scurtă. Dă-mi aici.
3. Stați că o să vă și arăt ce am primit. Stați un pic. Bun, am venit! Bun, haideți, rapid, că mi se termină timpul. Avem un șampon. Un gel de duș, de fapt. Da. Să condensez. Să vedem cum miroase. Oh. Caramea. O ador. Pix cu sclipici. Nu se vede bine, dar așa arată. Vi-l arăt toate care normal le-am primit. Sunt atâtea culori, dar sunt puține. Apoi începem cu pixurile. Stați un pic, ăsta este un pix, da? Și da, pixurile creioanele o care o foarte interesantă. Nu știu cum este, dar două care de fapt. Creioane. Știu, ăsta parcă este un pix, așa-i? Vedeți? Așa. Dar este un creion cu mină. Voi uitați. Vedeți? Dar nu vă cred să vede la voi, pentru că nu se vede, pentru că nu știu, dar avem 3 creioane cu radieră. Da? Și un pic foarte interesant, care sper să șteargă cu aură. Wow, da, foarte fain. O radieră, nu știu cum este radieră, este albă. Da. Și mai avem un șampon cu Dora, foarte mirositor, foarte frumos miroase, dar o să-l prind, nu o să-l cheltui pentru că de-abia l-am primit și da. O cană cu o floricică de aur. Cred că este de aur, habar n-am. Au, un sabun. Au. 2 pachete de șervețele foarte interesante, sunt mirositoare. Sunt medicinale. Da. Este o cană așa mare, bol. Și avem niște bomboane și ouă în el. Da, ouă de ciocolată, dar nu m-am decis să le gust pe acestea. Și da, iaptă, rezerve și deodorant, lumânare, gel de duș, săpun și cam și un cam atât. Pa!